Bă, încăpătoare sigur e. Salutare și bine vin la Coasta d'Est, locul unde vin cazane și pleacă tigăi. Hai înăuntru. Trebuie să începem neapărat cu unboxing-ul sculelor de la Gebo. Am luat de Black Friday câteva scule. Cu ce să începem? Dar mă crezi că nu mai știu ce e aici? Bă, unele au poze, da. Ah, da, dar nu, adică în cutia asta sunt o grămadă de chestii. Eu chiar nu mai țin minte sigur e un scăunel. Aici am văzut că ai trimis, na, nu mai e un scăunel acum. Băi, eu zic că pentru treaba asta o să fie nevoie de toată echipa. Așa că hai să facem să apară. Ce avem aici? Sanie. Să sperăm că nu o să fie Sanie. Ne dăm cu Sania. Aici avem o macara, care urmează să devină macara, deocamdată e nimic. Micul își face patul. Bă, Uisan caută de 10 minute pe net cum, ci că nu știu cum mi-a picat mie asta. Am tras jos la mai scurt. Băieții aici au un recuperator. Interesant. Ce părere ai cu metrele? E mare. Mie îmi place. Și mi place că are pâlnii din aia mare, facem revizie la cutie cum trebuie. Mai stă cineva acolo? Ia uite, ca lume. Asta e deja cădiță. A rezolvat mă, 2-3 zile gata. Da. Hai că este ceva, dacă nu este magara, măcar un excavator ceva să zic. Micul e masagiu. Face mesi. Unboxing. Aici o trusă de tubulare de impact, capene și o trusă de mini șurubelniță. Foarte utile. Ce zici, mă? Are și ăsta de nivel? Nu e de nivel. Da? Sau, ba da. Și e gradat. De aici de gurile în același timp. Și să nu uităm de mesa de arcuri. Primul concurent. Asta, când o să trebuiască gulii, o să trebuiască să închizi robinetul ăsta. Dacă să închizi robinetul, o să trebuiască... Ia închide. Cam atât. Așa o să trebuiască făcut când răgulești. Dacă n-ai închis robinetul, o să dea toată presiunea pe aici pe sus. Vălică tot n-a terminat scaunelul. Aici mai e de lucru. Mult. Nu mai chiar. Deschid masa. Aici să studiezi, mama. Haide. Bă, Micule, sper că nu faci ca la mașină. Astea sunt în plus. Am rămas în plus. Astea ce faci? Noi nevoie de astea. Astea la pensive. Weight reduction. Nu e gata. Păi că aici când vine bancul ăla unde spune. Da, n-am schimbat. Nu dar nici câte să băi și băi. Gata, Vălică, scaunelul? Gata. Cum e? Merge? E în rodaj. Ia să vedem. Face biruiește. O duc la stop acolo, la tot, da? Te duci, Dani, să pui astea și să faci mașina? Alt unboxing. Hai, Wisan. Hai, tău. Hai să vă zic care e treaba cu mașina. Acum vreo lună de zile am fost contactați de prietenii de la autovid.ro
și ne-au propus un challenge. Hai să facem împreună noul Costa Mobil. Așa că să intre! Deci, ne-am luat un Volkswagen Caddy din 2005, 1.9 TDI, că ține cu casa. Sperăm că a ținut și cealaltă cu casa. Bun, păi în primul rând vrem să vedem ce o să fie de făcut la mașină. Adică o constatare. Este motor ca lui Alin. Alin! Nu, ce-ai? Este ca al tău? Este BJB. Adică e unul nou pe Adică să nu mai știi că e BJB de acolo, că abia deschis capota. Ar trebui așa, ar trebui odată cablajul de la injectoare altul nou pentru că are pierderi de ulei pe la garnitură pe aici și are și kilometri mașina. Ar trebui alt cablaj la bujiile incandescente pentru că este spart, crăpat. Sunt crăpături și se găsește kit de reparație, cablaj de ăsta pentru bujii. Pe partea de pierdere de ulei, la capacul pompei unde motorina nu pierde, dar la garnitură pierde. Deci ar trebui o garnitură nouă. Da, asta de înalte? Da, la pompa de tandem. Garnitura de capac o să fie necesară pentru că o trecem și pe asta balistă, e pusă cu silicon și va trebui să schimbăm cablajul de la injectoare. Și automat garnitură de capac, de culbutori. Aici are o garnitură? Aici? Da. Da. Că e ud. Da, are. Și nu credea scăpatul ei și ne aștepți. Are și trebuie această garnitură de capac. Așa. Pe partea asta la distribuție, alternator, nu cunosc detalii, dar cureaua este îmbătrânită de la alternator și atât. Un vas de expansiune nou pentru că este foarte bătrân și crăpat și ar trebui altul nou. Pe partea de o-ring-uri turbo, traseul de sus nu pierde nimica. Lichid de frână se schimbă la 2 ani și automat. Antigelul va rămâne la hotărârea lui Bogdan dacă distribuția nu e făcută sau nu are nimic detalii despre ea, să o schimbăm completă și atunci intră și antigel. Și cam atât pe partea asta de sus. Amortizoarele au fost schimbate cu flanșele. 2019. 19, dar arată cam rupte. Pe interior ceva cu geometria nu e în regulă. Sunt all season? Da. De bica, da. Exact. Are nevoie de discuri și plăcuțe noi. Are nevoie pentru lavare de un radiator de AC. Și aici la fel. Ce e cloncă? Da, aici avem un joc. Și aici la fel, are nevoie de disc nou, plăcuțe nouă, posibil și cu lisanții noi aici, verificăm când demontăm. Are nevoie de ștergător. Are nevoie de disc, reparație, posibil. Vedem mai sus ce mai are nevoie. Copa e întreagă. Și roata e umflată. Stop, siguranță. Aoleu. Are nevoie de limitatoare la foile de arc noi, aici, adică. Amortizoarele sunt schimbate, bieletele sunt schimbate, bara stă bine, iar cablurile sunt schimbate de frâna de mână. În schimb, trierul aici nu mai lucrează bine, e blocat. Sunt cu lisanții, nu? Da, așa pare. Mai departe. Aici are nevoie de un upgrade de sudură. Aici unde vezi afumătura asta. Pe aici Urică, urică. da, a corodat acolo toba. Să pergaze pe acolo. Colierul relativ bun. Are nevoie capăt de bară cu bieletă cu burduf, stânga-dreapta. Are nevoie de rulment. Ia mai dai. Are nevoie de rulment. Rulment, de-aia are jocul la nasol? Da. Are nevoie de o baie. Uite jos. E lucrare fină asta, așa se numește. Da, tu mai ce lăudăm că am avut grijă de cineva. Da. Ce să fac eu, Doamne?
Ce a făcut acolo? Băi, aici este 2 plus 2 plus. I-a făcut un plus de 2 plus. plus 12. Deci aici are nevoie, din punctul meu de vedere, cum au pus colierul și a stricat tot, are nevoie de furtun turbo Plus intercooler. plus intercooler. Da. Zi-mă, dar ce e? Două furtune, intrare turbo, Ce ieșire. tencuială aia? Că vreau și eu să-mi fac acasă. E, nou model. Eu zic să luăm direct ceva intercooler șmecher, direct cu traseu făcut și aia e. Are nevoie de un retur de turbo, partea de jos. Aia, e bud acolo? Da, e umedă cu totul. Și văd că pierde și ceva gaze pe la turbo. Normal. Pe la geometrie pierde. Deci are nevoie turbina de recondiționare. Tamponul? Anti-răsturnare e relativ bunicel. Lipsește scutul de la mașina asta. De film nu există, mărică. Da, e scutul motor. Așa. Bine, are nevoie și de un trigger, dacă mă întreb pe mine. Că e rupt un pic. Dar mai merge cu ăsta cât de cât, așa un pic. Mai mare șansă. Are nevoie de pivoți. Asta din faptul că nu au joc, dar s-au spart burdufele, le văd, e crăpat, uite, dacă vezi, uite-te acolo. E crăpat, da. Da? Și automat a intrat apa în el și l-a stricat. Da, e și aici e crăpat, da. Așa, are nevoie de burduf planetară roată. 1. Ăsta e sănătos, e bun, dar e montat un pic greșit. Mai trebuie reașezat colierul sau altul nou. Are nevoie de bucșă basculă completă, bucșă mică, bucșă mare, bucșă mică, bucșă mare. Are nevoie, sărac. Are nevoie de teu de la chiloasă din capă de apă. Îl văd de aici că i-a curs ulei pe el grav. Undeva acolo în stânga. O să-l vezi de sus mai bine. E pe acolo, pe undeva, pe negră la ea. Și cam atât pe partea asta. Hai să o lăsăm jos să mai uităm o Mai e dată. ceva? Da. E ceva bun? Auzi, știi întrebarea, auzi, eu vreau să-mi cumpăr și eu o mașină second hand la suma de... Și vreau să nu bag niciun în ea și să fie țiplă și ieftină și... Din păcate o mașină la anul 2003, 2002, 2005, 2006, tot în situația asta se află. Nu o să o găsești perfectă, n-are cum, e imposibil. Deci nu ai cum, dacă vii cu întrebarea spui, auzi, am găsit o mașină din 2006, are 300.000 sau are 200.000. Clar sunt multe lucruri degradate la ea. E vorba în primul rând ca și an. După aia, kilometri și așa mai departe. Așa, stop. Da, din păcate tamponul lasă de dorit și ăsta. Recomandarea ar fi să-i punem tampoanele toate 3. 1, 2, 3, noi. Da, păi ca să nu creeze Și inegalități între ele. Teul de apă se află aici sub pompa de tandem și e plin de ulei. E vechi, e bătrân și copt, ar trebui schimbat și ăsta. Deci cam asta are nevoie mașina. Poate în momentul când vom demonta la capac vom vedea în ce stadiu se află axa cu camei, tacheți, culbutorii. Și ăsta e cu doape, nu? Da, exact. Doapele alea minunate, dacă a ieșit vreo unul sau dau să iasă sau nu știu, abar n-am, automat vom face revizii și acolo sus. Și ce mai avem la interior? Ușă colisantă pe partea stângă. Pe partea dreaptă sau doar pe stângă? Pe partea dreaptă și acolo la fel ușă colisantă. Un spațiu, cât de cât. Ventilație spate, scrumieră spate, gunoieră spate, nu? Priză spate. Nu, scrumieră. Da. Suport de pahare, nu-i scrumieră. Pahare. Suport de pahare, da. Eu cred că e mai mult de suport De cola, de halbă, de bere. Nu, de halbă, de bere, nu stai cu cola. Așa. Acesta este interiorul șofer. Are aer condiționat? Are. Equan, scrie acolo. Da, are AC. Kilometri 248.000. Da. Are scrumieră. Are ASR. Are ASR, manetă, frână de mână. Volan reglabil. Volan reglabil. Comenzi de lângă volan. Pilot nu. E pilot, da, mă, și pilotul e aici. Ștergătoare trepte de viteze. Opțiuni puține, dar ce stă? Aici mai pui ce vrei și ce nu vrei. Bagajul de mână. Așa. Bagajul de cale în spate. Hai și în spate să mai vedem.
Hello! Hello! Bine ați venit la Coasta de Est! Ce am mai văzut eu pe la alte chediuri. Ce de la mama, mai mult de atât. A, uite, ia! Și pui 2 mașini de spălat. Am făcut constatarea, gata. Da? Avem lista pe înregistrarea rurale și... Ai băgat și diagnoza? Nu. Bagă mai bine și diagnoza. Ai pus nici diagnoza? Păi, Mai e ceva ce nu trebuie să schimbi? Hai să vedem. plafonul e bun? Da? Da, s-a montat. Hai, nu un pic și gata. Hai că mai e un pic, dacă e. Până mâine la 2. Ia să vedem. Deci, hai să vedem dacă Vale a avut dreptate. Deci Vale a zis așa, că trebuie cablaj de la bugii. 1, 2, 3, 4. Da? Deci cablajul trebuie sigur de toate bujiile, posibil să fie și bujiile, dar dă ca și când nu sunt corecte. Și cam shot position sensor 1 e plauzibil. Senzorul axel cu low flow rate, ghele semifundat. da. Clasic. Adică Ideea că EGR-ul nu există comandat, ăsta e pe vacuum, nu are calculatorul informații despre el. și atunci? Sonda citește. Mărgelatul. Mărgelatule, ce ai făcut cu aurul boierului? Hai! Deci specificația lui trebuie să fie de 250. Ceva nu e bine. Spălat, curățat, coafat. Bă, îmi dă un vibe super macro mașina asta. Pe bune zic. Și condusul, nu știu cum să zic, e super plăcut. Mamă, câte idei mi-au venit. Tu ce culoare faci eu? Nu-mi place albastru. Dar parcă toate au fost albastre. Asta mă gândeam și eu. Deci am făcut așa. Opelul lui Tudor a fost albastru, Fordul lui Migu albastru, Golful lui Nico albastru. Nu poate să rămână tot albastru. Trebuie neapărat, m-am gândit mult de tot la culoare și încă nu m-am hotărât la culoare. Nu ne-am hotărât, adică la culoare. Așteptăm sugestii, adică nu. Da, neapărat trebuie să ne dea și ei părerea lor. Mă, trebuie să le mulțumim neapărat din suflet prietenilor de la autovid.ro că ne-au contactat și avem ocazia să facem toată treaba asta împreună. Adică e un challenge până la urmă, că o să încercăm să facem să iasă mișto. Și totuși, adică un caddy nu e atât de ușor să faci un caddy cool, nu? Vrem să ne reprezinte mașina asta până la urmă, deci da, o să fie un challenge. Din lista făcută de Vălică, nu știu exact ce rămâne. Plafonul rămâne? Rămâne plafonul. Dacă și voi credeți că ar putea să iasă blană proiectul ăsta, am vrea să ne arătați la clipul ăsta apăsând butonul ăla, știți voi care. Bine, e unul singur de like, dar ați înțeles ideea. Puteți apăsați, nu că dacă apeși de 2 ori de fapt nu e bine. Apăsați de 3 ori butonul de like. Dacă butonul ăla de like chiar o să bubuie, vom face tot posibilul ca mașina să fie gata până la sfârșitul anului, ceea ce e greu pentru că e foarte puțin timp până la sfârșitul anului și mai avem foarte multe mașini de făcut și în afară de mașina asta și se știe că dăm atenție și celorlalte mașini. Acum în final am vrea să știm de la voi ce ar fi tare să facem pe mașina asta, dați-ne idei și de chestii estetice și de habar n-am, sunt o grămadă de chestii care se pot face. Mecanic e clar ce facem, că am stabilit împreună chestia asta cu Vălică. Dar estetic, poate un model drăguț de jante, poate o idee de culoare, un model de suspensie, sunt foarte multe chestii care se pot face. Neapărat am vrea să ne ajutați și să puneți jos în comentarii toate propunerile voastre. Bă, e prea gălăgie și nu-mi vin ideile în felul ăsta. Hai, avem treabă. Salutare și bine ai venit la Coasta de Est, locul unde luăm tigăi, Salutare și bine ați venit la... Nu. Salutare și bine ai venit la Coasta de Est, locul unde băgăm picioarele. Salutare și bine ai venit la Coasta de Est, locul unde vin tigăi, dar noi le facem să arate bine. Nu. Salutare și bine ai venit la Coasta de Est, locul unde vin tigăi,
dar noi le facem să arate să meargă și să... Și pana mea le facem, mă. Nu, cum devin cazane și noi le facem bidoane. Frumusețe! Ce faceți, mă, săraților? Pune-te și tu aici.